salut și mă bucur să vă revăd la cele mai frumoase probleme de fizică. Pentru că e prima dată când mă ocup de optică, am ales pentru azi o problemă simplă, ușoară, ușor de rezolvat, dar frumoasă. De fapt, vom avea nevoie de o singură formulă ca să rezolvăm problema, și anume o formulă care mai poartă numele de legea a doua a refracției. Să ne amintim ce este refracția. Refracția este fenomenul de schimbare a direcției de propagare a luminii atunci când întâlnește suprafața care separă două medii optic diferite. În cazul ăsta, optic diferite înseamnă medii în care lumina are viteze diferite. De pildă, în desen vedeți o rază de lumină care vine din aer și intră în apă. Raza care vine din aer se numește rază incidentă și unghiul pe care îl face cu normala se numește unghi de incidență, notat cu I pe desen, iar raza care intră în apă se numește rază refractată și, bineînțeles, că unghiul pe care îl face cu normala se numește unghi de refracție. Legea a doua refracției se scrie pentru această situație în felul următor. Sinus de I supra sinus de R este egal cu raportul celor două viteze de propagare a luminii în aer, respectiv în apă. Dar în aer, viteza luminii este aproape tot atât cât este în vid. Așa că putem să scriem C mic prin C mic, înțelegând viteza luminii în vid. Supra V. V fiind viteza de propagare a luminii în apă. Pentru că viteza luminii în vid, ce mic, este mai mare decât viteza luminii în apă, unghiul de refracție este mai mic decât unghiul de incidență. În afară de această formulă, mai trebuie să înțelegem fenomenul de reflexie totală. Pentru asta să ne gândim la cazul în care inversăm sensul de propagare a luminii. Lumina vine de data asta din apă și iese în aer, pentru că o să vedeți, de fapt, această situație ne interesează pentru problema noastră. În acest caz, unghiul de incidență este unghiul făcut de raza din apă cu normala și atunci avem sinus de I supra sinus de R, R fiind unghiul de refracție, de data asta fiind unghiul dintre raza din aer și normală, este V supra C. Lumina vine din apă, unde viteza este V, trece în aer, unde viteza este C mic. Și asta ne arată că, în acest caz, unghiul de refracție este mai mare decât unghiul de incidență, după cum vedeți și pe desen. Pentru că viteza luminii în aer este mai mare decât viteza luminii în apă. Dar asta înseamnă că dacă măresc unghiul de incidență, îl fac tot mai mare, la un moment dat, unghiul de refracție trebuie să ajungă la 90 de grade. Adică lumina nu mai iese din apă. Să vedem. Întâi să ne gândim la o rază care cade perpendicular pe suprafața apei, așa cum vedeți în desen. În acest caz, raza nu își schimbă direcția. Nu discutăm acum de ce, vom discuta când vom începe și teoria la optică. E un caz special al refracției. Acum, vine o rază care face un unghi de incidență încă mic și se refractă. Se vede, ceea ce știam deja, că unghiul de refracție este mai mare decât unghiul de incidență. Mărim un pic unghiul de incidență, vine altă rază, sub un unghi de incidență mai mare, deci unghiul de refracție se face și mai mare. Și acum vedeți că dacă vine o rază sub un anumit unghi de incidență care se numește unghi limită, atunci unghiul de refracție devine 90 de grade. Orice rază care vine sub un unghi de incidență mai mare decât unghiul limită, așa cum puteți vedea acum pe desen, va suferi fenomenul de reflexie totală. Nu va mai ieși în aer. Toată lumina, la întâlnirea suprafeței care desparte apa de aer, va fi reflectată. Și acesta este fenomenul de reflexie totală. Deci,
Când lumina iese dintr-un mediu oarecare, în cazul nostru din apă, în aer sau în vid, atunci unghiul de incidență, pentru care unghiul de refracție devine 90 de grade, se numește unghi limită. Și pentru orice unghi de incidență mai mare decât unghiul limită, nu vom mai avea refracție, lumina nu mai iese în aer sau în vid, ci suferă reflexie totală. Unghiul limită se poate calcula foarte ușor folosind această relație, și anume, dacă vreau ca I să fie unghi limită, atunci trebuie să pun condiția ca R, unghiul de refracție, să aibă măsura de 90 de grade. Și atunci pot să scriu sinus de L, pentru că I a devenit L, dacă am pus această condiție, este V supra C. Și dacă țin seama de faptul că C supra V se numește indice de refracție al mediului respectiv față de vid sau față de aer, așa se definește indicele de refracție, atunci am formula finală, sinusul unghiului limită este 1 supra N. Așa putem calcula valoarea unghiului limită la ieșirea dintr-un mediu oarecare în aer sau în vid. Și acum știm tot ce trebuie ca să rezolvăm problema, să revedem aceste cunoștințe. A sosit în sfârșit momentul să vedem și textul problemei. Problema spune că pe fundul unui lac, la adâncimea de 7 metri, H 7 metri, se găsește o sursă puternică de lumină, un bec puternic, să zicem. Și trebuie să facem ca această sursă să fie invizibilă din aer, să nu poată fi văzută nici cu ajutorul avioanelor, elicopterelor, dronelor și nici măcar din satelit. Ce suprafață minimă trebuie să acoperim din lac pentru ca să reușim acest lucru, să facem sursa invizibilă din aer? Problema ne mai spune că indicele de refracție al apei este 4 pe 3. Cum rezolvăm problema? Întâi, trebuie să înțelegem că nu-i nevoie să acoperim tot lacul. Să vedem de ce. Vă amintiți de acest desen care ne arată ce se întâmplă cu o rază de lumină care iese din apă în aer sub un unghi de incidență tot mai mare. Ceea ce este valabil pentru ce se întâmplă la dreapta normalei la suprafață este valabil și pentru ceea ce se întâmplă la stânga normalei la suprafață, și atunci avem acest desen. Și acest desen ne arată că orice rază care cade pe suprafața apei între A și B, adică pe segmentul cu capetele AB, iese din apă. Și în schimb, razele care sunt la stânga lui A, respectiv la dreapta lui B, nu pot să iasă din apă, din cauza fenomenului de reflexie totală. Asta înseamnă că, dacă acum ne referim doar la acest plan, trebuie să acoperim doar porțiunea de la A la B. Și atunci, nicio rază nu mai poate să iasă din apă. Între A și B nu poate, pentru că întâlnește obstacolul, care sigur că trebuie să fie opac, iar la stânga lui A, respectiv la dreapta lui B, nu poate să iasă din cauza faptului că acolo avem reflexie totală. Dar tot ce am spus aici este valabil pentru planul pe care îl vedem în desen. Dar dacă rotim această imagine, gândiți-vă că o rotim cu 360 de grade, atunci punctele A și B descriu un cerc și înseamnă că am nevoie de un disc ca să acopăr
o porțiune de deasupra becului, discul trebuie așezat în așa fel încât centrul lui să se găsească exact deasupra sursei de lumină. Și dacă diametrul discului va fi egal cu AB, cu segmentul AB pe care îl vedeți în desen, atunci nicio rază de lumină nu va mai putea ieși din apă în aer. Pentru că, repet, cele care vor întâlni discul nu pot să iasă pentru că sunt blocate de disc, cele care cad în afara discului cad sub un unghi de incidență mai mare decât unghiul limită și nu pot să iasă din apă. Am aflat până acum că avem nevoie de un disc care să fie fixat la suprafața apei și să aibă centrul exact deasupra sursei noastre de lumină. Și discul trebuie să aibă o anumită rază. Asta mai trebuie să calculăm. Putem să facem acest lucru folosind acest desen. Se vede că avem un triunghi dreptunghic care are catetele, una dintre ele R, raza discului, și cealaltă H, adâncimea la care se găsește sursa. Și se mai vede că unghiul care se opune lui R în acest triunghi dreptunghic este unghiul limită. Pentru că cele două unghiuri notate cu L pe desen amândouă sunt în poziția de alterne interne față de cele două verticale pe care le vedeți. Una fiind normală la suprafață, dusă la marginea discului, și una fiind linia cu săgeți care ne arată adâncimea la care se găsește sursa. Înseamnă că putem să scriem, folosind acest triunghi, că tangenta unghiului limită este R supra H. Și de aici rezultă că R este H înmulțit cu tangenta unghiului limită. Deci putem să calculăm raza discului pentru că știm tot ce trebuie în dreapta. Adică aproape știm, mai trebuie să-l calculăm pe L. Dar îl putem calcula cu această relație. Să vedem cât este unghiul limită pentru ieșirea luminii din apă în aer. Sinusul unghiului limită este 1 pe N, dar în cazul A pe N este 4 pe 3 și înseamnă că sinus de L trebuie să fie 3 pe 4, adică 0,75. Dacă o să ne uităm într-un tabel sau o să folosim un calculator, putem să găsim că unghiul al cărui sinus are valoarea 0,75 este cel care are 48 aproximativ, deci L 48,6 grade, unghiul limită la ieșirea din apă în aer. Tangenta acestui unghi, pentru că am nevoie de tangentă de L, tangenta acestui unghi este, are valoarea aproximativă de 1,134. Și acum, problema ne spune că H are valoarea de 7 metri. Dacă îl înmulțesc pe H cu 1,134, obțin 7,90 ceva. Putem să rotunjim la 8 metri. Deci, raza discului nostru trebuie să aibă valoarea aproximativă de 8 metri. Problema însă ne întreabă ce suprafață trebuie să acoperim. Așa că mai trebuie să calculăm suprafața discului nostru. Suprafața discului este pi înmulțit cu raza la pătrat. Adică 64 înmulțit cu 3,14, care ne dă o valoare de aproximativ 200 de metri pătrați, dacă facem calculele. Și am găsit răspunsul la problema noastră. În final, o foarte scurtă discuție a rezultatului. Putem să blocăm lumina unei surse subacvatice în așa fel încât sursa să nu mai poată fi văzută de nicăieri din aer, dacă folosim un disc pus pe suprafața apei, care are centrul exact deasupra sursei și are raza
dată de expresia H, adică adâncimea, înmulțită cu tangenta unghiului limită. Se mai pune întrebarea, am putea bloca lumina și cu un disc mai mic? Da, așa cum vedeți pe desen, dar atunci discul trebuie să fie pus în apă, trebuie să aibă o poziție subacvatică. Și atunci, dacă distanța de la disc la sursă este H, din nou H, să zicem, evident că pentru că H s-a micșorat, se micșorează și raza discului necesar ca să blocheze complet lumina, pentru că se vede că raza este proporțională cu H. Sper că v-a plăcut prima problemă de optică și că veți urmări și alte clipuri din această serie. La revedere!